această ediție a emisiunii noastre. El se numește Alexandru Cosmin Gheorghe, este candidat USR la Consiliul Local Brașov din partea Alianței Uniți pentru Brașov. Bine ați revenit la noi în studio! Mă bucur că am revenit în acest studio. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag, ne bucurăm și noi dacă avem așa un dialog și vom avea cu siguranță un dialog eficient. Trebuie să le spun ascultătorilor despre Alexandru Cosmin Gheorghe, faptul că este avocat de 18 ani, este practician în insolvență, căsătorit și are și o fică, era să greșesc eu că are 18 ani, dar are doar 17, deci mai avem puțin până la majorat. Da, foarte puțin, până în ianuarie anul viitor. Vai de mine, cum va fi acel majorat? Cred că e doar un prag psihologic, nu mă aștept să existe modificări în comportament esențiale. Da, dar măcar o petrecere evident. De neuitat, așa, cu colegi, da. Cu prieteni. Cu certitudine. Exista, trebuie, da, să vă pregătiți încă de pe acum, numai că acum nu aveți timp să vă gândiți la asta. Mai e și până în ianuarie, pentru că acum suntem în plină campanie. În plină campanie electorală. Candidați din partea USR la Consiliul Local, așa cum am spus. Da, sunteți candidatul USR, dar din partea Alianței Uniți pentru Brașov. Sunteți la prima candidatură? Adică da, e prima, da, dată... este prima dată când candidez la o funcție externă. Sunt din 2020 în USR, nu am mai candidat nicăieri extern, am avut doar funcții interne până acum. Am înțeles. Ceva determinat ca acum să luați taurul de coarne și să zicem, hai, vreau să candidez? Cred că, nu știu, am resimțit așa o nevoie de implicare când vezi ședințele alea de 13 ore în care lupta nu e una pe argumente, ci mai degrabă pe diverse invective. Cred că cumva asta determină nevoia. Bun, aveți, să înțeleg, și o primă experiență cu o campanie electorală din care faceți parte. Cum vi se pare ca, nu spun novice, dar așa, ca un om care face pentru prima dată acest pas, să fie inclus într-o campanie electorală importantă și... Da, până acum, ca orice cetățean, am urmărit de pe margine campaniile electorale, câteodată cu haz, câteodată cu frustrări, însă acum, într-adevăr, sunt în plină campanie și cumva resimt aceleași sentimente, respectiv frustrare din pricina faptului că de cele mai multe ori adversarii luptă cu forțe incorrecte, se aruncă tot felul de știri false, atât în media cât și în piață către oameni și apreciem că nu este tocmai fair play acest mod. Este o modalitate de a câștiga alegerile? Nu știu dacă neapărat de a câștiga alegerile, cât de a convinge o anumită categorie socială. Am înțeles. Dacă ar fi vorba să demontăm, ați spus că există niște știri false. La ce vă referiți? Știri false despre ce anume? Sau despre candidați, evident. Despre candidați, despre, da, activitatea diverse, candidaților. Despre... Da, partide politice, respectiv principalii contracandidați, sponsorizează publicarea unor știri care sunt eminamente false și acestea trebuie ulterior combătute. Scopul cu care fac acest lucru este pentru a, chiar dacă adevărul nu mai ajunge vreodată la suprafață, să reușească pentru o scurtă perioadă de timp, că acum vorbim de câteva zile până la alegeri, pentru această scurtă perioadă de timp să genereze o percepție care, chiar dacă nu e adevărată, va avea un efect. Bine, dar dumneavoastră ce credeți? Oamenii înghit aceste știri sau nu? Adică până la a le demonta cineva, ele pot fi un motiv de a decide alegătorul? Demontarea în principal se poate purta fie pe cale, nu știu, legală, în instanță sau plângeri sau chestiuni de genul acesta, notificări, fie pe parte comunicațională, adică pur și simplu acele minciuni trebuie tratate ca atare, ele trebuie arătate publicului că sunt doar niște pure minciuni și cred că publicul are maturitatea să discearnă între adevăr și minciună. Da. Sau sper, cel puțin. Există un termen pentru asta?
Pentru că dacă nu sunt demontate la timp... Dacă nu sunt demontate la timp, da, ele generează o percepție și, evident, și un prejudiciu. Bun, atunci, haideți să luăm... Dați-mi exemplu de o asemenea știre falsă, să spunem. Păi nu știu, de exemplu, au apărut imagini pe profilul candidatului PSD-PNL cu privire la o asfaltare. Acolo se menționa că ar fi pe strada Turnului în Brașov efectuată de către primărie, când de fapt erau imagini din Alba Iulia. O asfaltare? Ce fel de asfaltare? Se făcea o asfaltare pe ploaie sau ceva de genul. A, și... Acolo, în Alba Iulia. Iar imaginile preluate din Alba Iulia au fost... prezentate publicului brașovian ca fiind din Brașov. Lucru neadevărat. Am înțeles. Acum să vin și eu cu câteva nemulțumiri afișate așa în anumite medii. Era vorba despre traficul din Brașov, care este sufocant. Clar era învinuit primarul Alen Coliban că îi se datorează acest trafic neadecvat când omul vine de la serviciu și este obosit și trebuie să stea bară la bară și ajunge acasă cu ore întârziere. Da, este adevărat. Traficul e o problemă care ne afectează pe toți, deși noi generăm traficul, noi suntem traficul. Soluțiile existente pentru această problemă vin, în primul rând, cea mai aglomerată zonă este zona Tractorul. Drumul județean între Brașov și Sâmpetru Petru este drumul județean cu valorile cele mai mari de trafic din România. Din România? Din România. Evident că genul acesta de trafic duce la diverse blocaje în municipiu, sens în care au fost identificate ca și soluție. Într-un stadiu avansat de implementare este strada Narciselor, care prezintă o alternativă, traversează centura Brașovului și ajunge undeva pe Hărmanului după podul înspre Sfântul Gheorghe. Da. Și o altă alternativă, tot din Sâmpetru Petru, undeva în spatele serelor Brașov, care sunt în Sâmpetru Petru, paralel cu linia ferată, există o traversare acolo și se poate ajunge din nou undeva în spatele zonei Tractorul Nou. Iar aceste chestiuni vor decongestiona Bulevardul 13 de decembrie. În afară de asta, observăm cu toții că o mare parte din trafic genera de turiști. Brașovul în aceste zile este pe locul 2 în țară, numărul de turiști crește tot timpul, aeroportul, slava Domnului, ne ajută și contribuie la creșterea acestui număr. Însă vedem că sunt acești turiști, își caută locuri de parcare, se plimbă, se învârt în zona centrală. Pentru această problemă care din nou generează trafic, există două soluții, respectiv interzicerea traficului în zona istorică în perioadele de weekend, cu excepția riveranilor, precum și park and ride, acele parcări mari care se vor găsi la intrarea în oraș. Și de acolo turiștii vor putea lua mijloace de transport în comun, iar evident mijloacele de transport în comun și ele vor contribui la decongestionarea traficului, întrucât cu cât vom folosi mai mult acest transport în comun, evident nu mai stăm cu câte o mașină pe stradă și astfel... Da. Ajutăm traficul. Păi și atunci să înțeleg că turiștii sunt o problemă, fiind prea mulți, se aglomerează traficul sau sunt și alte motive pentru care traficul este așa de intens? Nu sunt o problemă, însă prezența acestora, fiecare cu un autoturism individual, generează un număr foarte mare de autoturisme care nu au efectiv loc în interiorul zidurilor cetății. Spațiul de acolo este limitat. Nu există posibilitatea construirii unei parcări, există o variantă undeva la intrare pe strada Republicii, însă acest proiect nu a fost votat de către consilierii locali deocamdată, astfel că singurele variante posibile sunt finalizarea celor două parcări, park and ride.
Da, am înțeles. Și atunci s-a rezolvat această... S-a rezolvat parțial, evident. Problema că punctual, parțial, da, punctual evident. În anumite zone ale orașului mai trebuie mai iarăși o chestiune, acest sistem integrat de control al traficului, ați văzut peste tot, în toate sensurile giratorii, da, au fost montate semafoare. Da. Aceste semafoare vor fi interconectate, va exista un centru de comandă cu inteligență artificială și acesta va ajuta la decongestionarea traficului. Am înțeles. Deci soluții există, da? Să înțelegem. Domnul Alexandru Gheorghe, era vorba despre, tot așa oponenții spuneau despre piața aceasta Dacia, care... Nu că va dispărea, dar se va... Transforma într-un mall. Se va transforma... Nu știu dacă... Da, așa au, da, așa se va au transforma, spus. Da, se va transforma într-un... Sau va dispărea, cu alte cuvinte, piața Dacia și locul va fi făcut un mall. Da, din în acel fapt, loc. Este evident o denaturare a adevărului. În fapt, piața Dacia are un proiect de modernizare. Modernizarea aceasta implică spații adecvate atât pentru cumpărători, cât și pentru producătorii care stau acolo. Deci rămâne piața de aceea. Evident. Producătorii nu dispar, în forma nu? În care este, se va, mai nu va exista o construcție, este, dar care va avea același obiect, respectiv piață agroalimentară. Deci brașovenii se pot duce în continuare să facă cumpărături din piață. Cu certitudine, da. Și rămâne piața, producătorii vor avea spații de depozitare decente, la temperatură controlată, cu umiditate, adică iarăși acesta va duce la îmbunătățirea calității produselor pe care le vom putea achiziționa din acea piață și na, în acest secol probabil că e oportun o modernizare. Deci nu ne speriem că nu o să mai avem șansa să cumpărăm o roșie proaspătă sau nu, cu certitudine vom avea șansa. Șansa o avem și în cartierele care, în schimb, nu beneficiază de piețe, cum e Astra sau Dacia, da, mari, sau Dacia din centrul istoric. Serviciul de piețe are un program de piețe volante cu care în fiecare săptămână se plimbă dintr-un cartier în altul. Eu am fost, de exemplu, eu stau în Răcădău, am fost în piață. Ce înseamnă o piață volantă? Lămuriți-mă un pic. Sunt piețe care se mută, care efectiv. Se mută, deci da? Acolo se înscriu producătorii care vor să își valorifice mărfurile. Și găsesc un spațiu. Ei au deja, deci există un număr de tarabe pe care serviciul de piețe le are și în fiecare săptămână le mută. Weekendul trecut, de exemplu, a fost în Răcădău, weekendul următor, cred că în Schiei. Și se anunță triaj, această programare? Sigur, da? Sigur. Adică sigur. Omul să știe unde sigur, deja e un program care funcționează de anul trecut și cel mai probabil o mare parte dintre locuitorii cartierelor respective s-au obișnuit cu prezența acestei piețe. Am înțeles. Ce facem cu spitalul regional, atât de controversat, domnul Gheorghe? Pentru că lumea vrea să știe, lumea vrea să înțeleagă. Va fi spital? Nu va fi spital? De ce nu a fost să fie? Da, și noi vrem să știm. Cred că, na. Fiecare cetățean are nevoie de servicii medicale sau dacă nu are nevoie de servicii medicale, are nevoie de asigurarea că în situația în care va avea o problemă medicală, va avea unde să o rezolve. Bine, oameni bolnavi sunt întotdeauna și da. Din păcate, da. Da. Aceste două proiecte, pentru că vorbim de două proiecte care au fost implementate în prezenta administrație, Spitalul Regional și Spitalul de Boli Infecțioase și Pneumo, zac pe masa Ministerului de Sănătate. Adică unul dintre proiecte a fost prins inițial în PNRR pentru a obține o finanțare nerambursabilă europeană, însă din motive cel mai probabil politice, Ministrul Sănătății a decis să retragă acest spital. Și atunci o să pierdem această oportunitate? Cel puțin pentru moment, da. Cred că după alegeri, după cum se vor reașeza forțele politice, va trebui să informăm cât mai mulți cetățeni și dacă de la cetățeni vine această presiune, lucru pe care l-am văzut și la nivel local, în momentul în care cetățenii își cer drepturile efectiv și se prezintă acolo cu factorul de decizie, reușește cumva să îi înduplece și să se uite puțin și la nevoile comunității, nu numai la cele politice.
Da, bine, ar fi ideal să Brașovul se remarcă prin multe obiective importante, fie că sunt ele turistice, fie că sunt ele economice, fie că sunt legate de cultură, dar eu zic că educația și sănătatea sunt două domenii vitale. Adică dacă poți să mai faci rabat undeva la un alt domeniu, aici chiar nu... Da, sunt. Din păcate, în domeniul sănătății, municipalitatea nu are posibilitatea să facă genul ăsta de investiții, însă acolo unde poate, respectiv în educație, așa cum ați menționat, celălalt pilon important într-o societate, în educație s-au făcut și se fac în permanență pași înainte pentru îmbunătățirea infrastructurii. Păi se spune că nu prea s-a făcut, de asta vă întreb. Păi cum nu? 3 grădinițe și creșe și mai sunt încă 10 în diverse stadii de proiectare. Bun, deci ele... În stupini, în noua, în tractorul... Deci ele sunt vizibile? Adică... S-a ieșit de sub pământ, în noua, evident. Da, sunt începute și... Probabil. În avantgardă sunt mai multe, 10 creșe și grădinițe, cred că 6 și 4, care sunt în diverse stadii. Repet, de la stadiul de execuție, unele sunt în construcție la momentul acesta, altele sunt în stadii de proiectare, altele sunt prin Compania Națională de Investiții, respectiv sunt proiecte de acolo și sunt implementate de Compania Națională. Acestea au venit așa ca o necesitate în urma creșterii numărului de locuitori și în special a unei populații tinere, care evident sunt oameni care devin părinți, da? Da, Brașovul e un oraș modern, îl ajută și natura, se relochează foarte mulți oameni din diverse părți ale țării aici pentru natură, e un oraș dinamic, asta atrage, așa cum a spus, foarte mulți tineri și evident... Ne bucurăm că peste tot scade natalitatea, dar aici vedem nevoi tot mai mari și liste în creștere de așteptare pentru această infrastructură de creșe și grădinițe. În principal aici e problema la preșcolari. Da, asta este o mare problemă, chiar nu mai știu cu cine vorbeam, sunt mămici care deja de când rămân însărcinate își fac probleme dacă găsesc sau nu un loc într-o creșă, pentru că sunt oameni care muncesc și n-au posibilitatea să stea acasă să-și crească copilul, cum știți, că până la 2 ani. Da, așa e. Noi acum, fiind campanie, mergem pe stradă aproape în fiecare zi și vorbim cu oameni și oamenii ne spun că e prea târziu, uite, copilul meu are nu știu câți ani. Da, într-adevăr, sunt generații care din pricina faptului că nu s-a făcut nimic 20 de ani în domeniul ăsta, au ratat acest moment. Au fost nevoiți să-și țină copiii la diverse instituții private, că oamenii trebuie să muncească și să cineva trebuie să aibă grijă de copiii lor, dar acum avansăm în forță, să zic așa, în domeniul ăsta. Da, da, este necesar. Știți că nu mai este moda aceea cu cheia de gât, cum stăteau copiii cu ea atârnată de gât și se duceau singuri acasă. Există after school-uri, există și instituții de învățământ care au această menire să aibă grijă de copii și să-i păstorească așa cum trebuie. Numai că, da, nu este tocmai simplu de fiecare dată. Ce facem cu sportul, domnul Alexandru Gheorghe? Cum stăm la Brașov cu sportul? Chiar bine. Sunteți sportivi? Vă place sportul? Eu personal acum, la momentul ăsta, nu stau foarte bine cu sportul. Nu stați. Mănânc altceva timpul. Dar la Brașov stăm bine, da. Sunt două programe, respectiv sportul pentru toți și sportul de performanță. Vedem la sportul pentru toți ce se întâmplă. Sunt 25 de terenuri de diverse, în diverse domenii, basket, volei, handball, mini fotbal, da? Unde sunt plasate? În toate cartierele și în curțile școlilor. Și acolo inclusiv terenul de sport de la Șaguna va beneficia de o modernizare în sensul ăsta, chiar și cu nocturnă. Este deschis doar pentru cei din... Cel de la Șaguna va fi deschis pentru toată lumea. Pentru toată lumea. Da, iar în celelalte unități școlare, în principal pentru copiii minori. Bine, și asta este un...
element de educație, faptul că și da, partea sportivă face parte dintr-o programă. Păi, așa cum spuneți dumneavoastră, noi am fost generația cu cheia la gât. Într-adevăr, eram generația cu cheia la gât și până veneau părinții noștri de la muncă, stăteam în curtea școlii, acolo băteam mingea, acolo povesteam, acolo ne aruncam ghiozdanele, acolo se desfășura toată activitatea. Acum, fiind deschise curțile școlilor, chiar am observat forfotă din nou în aceste curți cu copii care fac mișcare, lucru care nu poate decât să ne îmbucure. Bine, asta cu mișcarea este atât de necesară, ținând cont că trebuie să contracarăm epoca acestei tehnologii numită telefon, tabletă, laptop și așa mai departe. Da, și telefonul, tableta, dacă ar fi folosite tot în acest scop de a, nu știu, căuta, de a găsi informații, de a, exact, da, sau de a căuta diverse modele, uite cum sunt sportivii de performanță, că tot vorbeam de sport. Corona la hockey a făcut tripla anul ăsta, acolo sunt, cred că, suficient de mulți oameni care ar putea reprezenta modele pentru copii și să adopte astfel o viață sportivă. Da, da, acum când copilului dai în mână posibilități nelimitate, evident nu se va opri copilul la ce trebuie, da. Vorbeam despre această zvonistică care, nu știu, este un leitmotiv al campaniei. Un leitmotiv al campaniei sau, nu știu cum să spun, o modalitate de a învinge, de a e o modalitate de a trișa, dacă stăm să ne gândim, pentru că nu mai venim cu argumente, ci aruncăm o, nu știu, da, știți, de regulă, umbră de îndoială asupra cuiva și... Corect. Dar nu trebuie dovedite. Adică eu mă gândesc așa, acum sunteți avocat, dacă ar fi să faceți o pledoarie, orice acuză n-ar trebui dovedită. Ba, da. Problema e alta. Problema e că și contracandidații noștri știu asta, că o acuză de genul ăsta, dacă e mutată pe tărâmul instanțelor, primește o soluție definitivă, poate după 2 ani de zile. Astfel că, și după 2 ani de zile se diminuează și potențialul prejudiciu. Ei, dacă trebuie să plătească ceva, în 2 ani de zile poate îți și strângi banii să-i plătești sau, sau asta, da. Da, și atunci, disperare, aș spune eu, de a reuși să păcălești câțiva oameni, îți permiți, cu riscul de a plăti cândva ulterior, îți permiți să arunci știri din astea false. Bine, acum eu nu știu dacă sunt false sau adevărate, dar deja sunt două știri pe tapet să vorbim foarte concret în această perioadă de câteva zile și v-aș ruga să o comentați pe una dintre ele. Este vorba despre acest festival Affect, un festival al film, muzică, psihoterapie și emoție. Un festival ce aparține Cameliei Clem și știm că de fapt Camelia Clem este partenera lui Alen Coliban. Ce știți despre zvonurile din jurul acestui festival? Nu sunt zvonuri, sunt pur și simplu niște minciuni. Eu, de exemplu, în calitate de avocat, tocmai am notificat două publicații să elimine aceste articole care prezintă lucruri neadevărate și s-a și întâmplat asta. Deci există vreo acuză? Există... Sunt mai multe acuze, nu cred că e cazul să dezvolt eu acele minciuni, pentru că n-aș face altceva decât să le readuc pe tapet, însă articolele respective au fost sponsorizate de către PNL, ele au ajuns în presa națională, însă în urma notificării au fost eliminate. Deci dumneavoastră, când spuneți, acum ca să fie și invers, că au fost sponsorizate de PNL, aveți o dovadă sigur. Vie că așa sigur. Este. Adică așa cum ați prezentat dumneavoastră, așa cum ați prezentat dumneavoastră la începutul emisiunii, că aceasta este una de campanie și cu codul de mandatar financiar, așa era și acel articol. Prezenta codul de mandatar financiar al PNL, da. Bun, cum se poate apăra cineva care este
în mijlocul acestei povești? Păi în primă fază doar așa, pe baza unei notificări care presupune bună credință din partea celuilalt, dacă celălalt, adică publicația în speța asta, decide să respecte dreptul persoanei împotriva căreia s-a scris, atunci elimină articolul respectiv. Dacă nu, evident, calea instanței este următoarea, este următoarea, da. Bine, atunci să trecem la un, eu îl numesc tot zvon, foarte fierbinte și foarte actual, referitor la relația Alen Coliban și domnul Coldea. Da, mă zâmbiți, zâmbiți, adică nu, da, zâmbiți, râdeți chiar. E proaspătă știrea, e... Da. e Da, e atât de proaspătă, însă la fel de neadevărată și asta ca și prima. Există un dosar în care domnul Coldea, care a fost director SRI sau președinte, nu știu exact care e titulatura, a fost audiat pentru speță mai multe ore. Am stat toți să ne uităm la TV când se termină audierea respectivă și contracandidații nu știu ce s-au gândit. Hai să zicem noi că ăsta a declarat ceva despre Coliban. Pe primul rând e atât de absurd, întrucât domnul Coldea și-a încheiat mandatul în instituția statului în 2017, când domnul Coliban nu avea niciun fel de funcție. Deci e absurd să credem că a declarat ceva despre activitatea din primăria domnului Coliban. Da. Deci din nou o știre falsă. Din nou o știre falsă, dar o știre care se va demonta destul de greu, cred eu. În percepția, nu știu, colectivă sau... Da, știți cum, oamenii ascultă zvonurile de foarte multe ori și le iau ca bune sau carele, depinde cum, fără să, nu mă refer la acest zvon, în general, că poate fi și invers, contracandidații, clar că fiecare poate să aibă ceva de spus pentru, de celălalt. Așa e, așa e, că în politică nu e vorba despre fapte, ci despre percepții. Tocmai, despre percepții care pot fi demontate greu. Puteți, din punctul ăsta de vedere, să faceți o mică comparație între cele două campanii, campania Scripcaru și campania Coliban? Păi e simplu, ne putem uita pe, nu știu, orice rețea de socializare, pe paginile acestora, pe site-urile fiecăruia. Campania lui Alen Coliban este una despre viitor, despre plan, despre fapte, pe când cea contra candidaților, așa cum dumneavoastră mi-ați adus aceste știri în dezbatere, care de fapt sunt niște minciuni grosolane. Bine, dar știți cum, aceste acuze, zvonuri, minciuni și așa mai departe, că sunt dintr-o parte, că sunt din cealaltă, nici nu contează de unde. Eu cred, adică eu am așa ideea asta, că pot fi nu combătute sau dovedite printr-o dezbatere, printr-o întâlnire face-to-face între candidați. Nu știu dacă eu am văzut multe filme sau e adevărat că în țările civilizate din Europa, în campanii și nu numai din Europa, se întâmplă. Aveți idee, se întâmplă astfel de confruntări, de exemplu, televizate. Haide, da, asta să da, fie de... Să... Acolo unde există asumare, se întâmplă astfel de dezbateri. Eu, din păcate, ieri, cred că ieri a fost la Euronews o dezbatere în care au fost invitați toți candidații la funcția de primar ai municipiului Brașov. Alen Coliban a participat, a mai participat un domn, îmi cer scuze că nu i-am reținut numele, de la o altă formațiune politică, da, însă doar atât. Principalul contracandidat, George Scripcaru, a Bine, refuzat. Dar a fost invitat și... Evident, toți au fost invitați. Toți cât sunt... 5 sau 6, așa. Bun, deci toți au fost invitați. Unii dintre ei au participat. Doi au participat, printre care și Coliban, Alen Coliban. Și cum o fi decurs această dezbatere? Pentru că dezbaterea ea are un format
care se adresează o singură întrebare sau o tipologie de întrebări către fiecare candidat. Fiecare candidat răspunde după programul propriu, adică nu e un format... A, bun, am înțeles. Nu e așa de liber cum discutăm noi aici. A, bun, am înțeles. Deci sunt setat, cu timp, fiecare are timp de răspuns. Și... genul ăla de format a fost emisiunea, însă, nu, George Scripcaru nu a participat. Bine. A refuzat. A refuzat. Atunci, pe Alen Coliban îl vedeți dispus să participe la orice dezbatere sau la o anumită dezbatere sau la o dezbatere pur și simplu între ei doi? El a anunțat pe pagina de Facebook Alen Coliban că este dispus oricând să participe la o dezbatere pe argumente cu principalul contracandidat, fostul primar. Am înțeles. Credeți că va exista o astfel de dezbatere? Nu, nu cred, nu cred. Sincer, dacă ar fi, dacă ar fi existat această doleanță, s-ar fi concretizat ieri. Dar după cum am văzut că a lipsit, cred că va refuza până la sfârșit. Dar nu știu dacă rețin bine, a fost anunțată și o altă dezbatere pentru ziua de astăzi? Da, astăzi cred că în timp ce vorbim se va desfășura, dar acolo n-aș putea, adică... Da, păi nu știm încă... Da, sub rezerva că ceea ce spun este până în prezent, vom vedea. A, deci nu știm, da, clar nu că n-avem de unde să știm, o să... Că nu putem asculta și noi un alt... Nu, dacă e în tandem cu noi, putem să... Da, cred că la ora 18. A, n-a început cât este, da. Păi imediat terminăm emisiunea și mergem acolo, măcar așa ca și public să urmărim. Da, și eu sunt curios să văd, adică asta e un exercițiu pentru democrație și oamenii, mulți spun, de ce spuneți de fostul, de ce ziceți de actualul, de ce faceți comparații? Până la urmă, votul, această competiție electorală este o alegere, că noi alegem și atunci când alegi, inevitabil trebuie să faci comparații. Deci cred că și comparațiile sunt bune, comparațiile mai ales acestea care, în care dezbaterea este pe același subiect, pe același subiect vorbește fiecare, că așa dacă unul dă o fumigenă în stânga, altul în dreapta, e irelevant, se raportează numai la publicul lui țintă și își motivează doar propriul public. Pe când în situația în care ar exista o dezbatere reală, atunci fiecare cetățean va putea vedea, ok, pe mediu unul zice așa, unul zice altfel și la sfârșit trebuie să alegem, că nu există tipologia perfectă. Îl alegem pe cel cu care empatizăm mai mult. Bine, eu cred că în felul acesta alegătorul poate să și cunoască mai bine candidatul și din punct de vedere psihologic și din punct de vedere al educației, al spuselor, al vorbelor, singur, pe fapte, pe cifre, pe proiecte, pe concret până la urmă. Da. Și o chestiune și de încredere. Că până la urmă, și o chestiune de încredere, evident. Până la urmă, aleșii locali ce fac? Ne reprezintă interesele pentru taxele pe care le plătim, adică noi le dăm niște bani ca să îi păstorească cu grijă. Atunci, în cine trebuie? Cum aleg în cine să am încredere? Evident, e un... Știți cum se spune că publicul într-un spectacol te judecă, comunitatea te judecă pentru că binele comunității vine de la cei aleși. Și lumea asta, nu știu de ce, sau știu de ce, lumea, nu, unii cu care am discutat nu mai vor să meargă la vot, pentru că nu mai au încredere. Ce le-ați spune acestor oameni? Că trebuie să-și redobândească încrederea și singura modalitate în care ne putem lua țara înapoi e să mergem la vot. Dar dumneavoastră personal aveți încredere în politicieni? Pentru că sunteți... Nu am avut. Tocmai de asta am făcut acest pas să intru în politică, pentru că n-am mai avut încredere în politicieni, pentru că am avut decepții de nenumărate ori și în mod repetat de fiecare dată aceleași decepții. Și eu nu fac parte din, nu știu, un public care nu înțelege diferența între o instituție și alta. Știu fiecare instituție ce competențe are, adică nu cer Consiliul Județean să facă ce n-a făcut primăria sau invers. Înțeleg lucruri, dar totuși am fost decepționat de prea multe ori. Da, și atunci ce ar trebui să știe sau cum ar putea să primească încredere un alegător să vă aleagă, haideți să micșorăm cercul, să vă aleagă pe dumneavoastră, de exemplu. Ascultându-ne, urmărindu-ne, văzând ceea ce am realizat, din ceea ce am promis,
Cred că asta e cel mai important. Și aici avem o problemă, pentru că de cele mai multe ori promisiunile în graba asta de a obține, de a fi pe plac, de a obține voturi, probabil că unii tind să promită mai mult decât pot duce. Da, eu nu vă întreb ce promiteți, ci ca o ultimă întrebare vă întreb, în ideea în care ați fi ales și v-ați afla acolo pe listele consilierilor locali, cum ați vedea Brașov? Evident că nu sunteți singuri și totdeauna se formează o echipă, dar așa, ca și viziune, ca și concepție, cum ați vedea Brașovul peste 4 ani? Verde, în primul rând. Cu titlul verde. De capitală verde, pe care o să-l luăm cât de curând, cu autobuze la fel de verzi, cu piste de biciclete, cu oameni plimbându-se, un oraș pentru toți oamenii, nu doar pentru șoferi. Unii spun asta că există o tagmă a politicienilor actuali din Brașov care își doresc un oraș verde pentru că sunt foarte tineri și foarte deschiși. Credeți că ține de vârstă? Pentru că sunteți tineri și sunt mulți candidați tineri. Nu cred că ține de vârstă, cred că ține mai degrabă de experiență, și asta nu în sensul de acumulare în timp, ci de experiența pe care am avut-o afară. Persoanele tinere de regulă călătoresc mai mult afară și noi de acolo ne inspirăm. Adică și veniți cu în momentul niște în care idei, vedem da. Că se poate, există oraș, Parisul, a renunțat, Bruxelles-ul. Am mers în Bruxelles și sunt bulevarde care erau cu 3 benzi pe sens, care au devenit pietonale, străzi, o grămadă care sunt cu prioritate pentru biciclete sau care au devenit pietonale, deci se deci poate. Asta lumea faci... la început se supără, bineînțeles, că trebuie să-și parcheze mașina puțin mai departe, dar după care se bucură de nu știu, de atâta spațiu cu copii, copiii se pot juca în liniște, în siguranță. Uite, așa ați răspuns ca și supliment la întrebarea cum vedeți Brașovul peste 4 ani. Vă mulțumesc, domnul Alexandru Cosmin Gheorghe, candidatul SR la Consiliul Local Brașov din partea Alianței Uniți pentru Brașov, și vă doresc succes! Succes! Mulțumesc! Mulțumesc și pentru invitație! Cu mare drag! Bună. O zi bună vă doresc și la fel, doamnelor și domnilor, dumneavoastră, vă dorim împreună, dacă toți suntem aici în dialog, o seară după amiază minunate. Sunt Irina Palade, toate cele bune până mâine, când vom reveni în spatele deciziei cu un alt invitat pe care o să vi-l dezvăluim evident mâine. Până atunci, toate cele bune!